Bună! Bine ai venit pe canalul Unlimited Shot. Aici vei găsi conținut captivant despre jocul Call of Duty, mobile și strategii pentru a-ți îmbunătăți abilitățile în bătălii. Hai să explorăm împreună lumea jocului și să descoperim cele mai tari trucuri și sfaturi. Dacă vrei să rămâi la curent cu cele mai noi videoclipuri și să împărtășești părerea ta, nu uita să te abonezi și să dai un like. Enjoy the gaming journey! Joc video figură cu lacrimi de bucurie, recomandare Spotlight, Best Loadouts for Call of Duty, mobile, află despre cele mai bune combinații de arme și accesorii pentru a-ți îmbunătăți jocul în Call of Duty, mobile. Mapa din Battle Royale în Call of Duty mobile este absolut minunată și plină de detalii captivante. Aceasta acoperă o gamă largă de terenuri, de la orașe aglomerate și zone rurale pitorești până la baze militare impresionante și peisaje naturale fascinante. Fiecare locație are propriile sale caracteristici și avantaje, cum ar fi clădiri înalte pentru snipers, terenuri deschise pentru luptă la distanță sau zone împădurite pentru tactici de ascundere și flancare. Pe măsură ce avansezi în joc, vei descoperi adăposturi secrete, cutii, cu provizii și echipament de nivel superior care îți vor spori șansele de supraviețuire. Cu o reprezentare grafică impresionantă și varietatea de locații, harta din Battle Royale îți oferă o experiență captivantă și plină de acțiune în fiecare partidă. The safe zone is collapsing. Farmul din Call of Duty mobile este o zonă specială în joc în care poți obține resurse și echipament suplimentar. Este un loc în care poți strânge puncte și experiență prin eliminarea inamicilor și completarea obiectivelor. De asemenea, poți găsi cutii cu provizii și arme puternice pentru a-ți îmbunătăți șansele de supraviețuire în joc. Asigură-te că explorezi cu atenție zona de farm și colectează tot ce poți pentru a-ți întări echipamentul și a deveni mai puternic pe parcursul jocului. Docurile din Call of Duty mobile sunt o locație interesantă și plină de acțiune în joc. Această zonă se află în apropierea apei și oferă o varietate de spații de luptă și ascunzători.